Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot. Am fost ghidată să fac această filmare legată de 2 mesaje importante care sunt transmise pentru cineva anume în acest moment. E important momentul în care tu vizionezi această filmare. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. De asemenea, poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani, carieră, familie. Fix cum simți, fix așa procedezi. Și avem numărul 1, cristalul argintiu, și numărul 2, cristalul albastru. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, cei care ați ales cristalul argintiu. Haideți să vedem ce mesaj avem în acest moment pentru tine din partea Universului. Ce trebuie tu să știi? Hai să vedem. Ce trebuie să știi, ce trebuie să cunoști în acest moment. Te rog să te gândești la ceva sau la cineva anume. S-au întors 2 cărți. Wow! Ambele cărți, să știi că vorbesc despre succes, vorbesc despre acel moment în care cineva se simte foarte apreciat. Să știi aici că tu ai o valoare foarte mare sau persoana de care tu ai întrebat are un rol extrem de important în viața ta. Văd succes în momentul de față, văd faptul că cineva urmează să aibă o reușită, o schimbare legată de interiorul său. Discutăm despre un zâmbet special pe care cineva îl va avea în urma acestor schimbări. Da? Văd aici o persoană geloasă sau o persoană puțin invidioasă pe care ori tu o ai în jurul tău, ori această persoană o are. E o persoană aici care are foarte mult succes, e o persoană mândră și este o persoană care dorește să aibă controlul în cadrul acestor schimbări, în cadrul acestor lucruri. Hai să vedem mai departe ce trebuie să știi. Da, pentru tine aici e clar, deci apare a doua oară mesajul schimbare. Pentru tine urmează o schimbare foarte mare printr-un prieten sau printr-o persoană. Văd aici că ești foarte determinat să clarifici ceva legat de această relație, legat de poziția ta în această relație. Cine ești tu? Pentru alții e vorba de muncă sau de viața profesională sau viața ta în general, pentru că văd aici un prieten care ți este alături, văd o persoană foarte sinceră, cineva care să știi că te ajută să înțelegi cursul magic al vieții tale. Mai văd aici foarte intens faptul că urmează o schimbare majoră în viața ta. Wow! Uite, aici să știi că urmează o perioadă de pace, de iubire, de liniște în această relație sau în această situație în care tu te afli. Și asta e foarte important. Dacă ești într-o relație, aici văd că lucrurile vor fi extraordinar de benefice. Dacă ești o persoană singură, poate să apară cineva care se află într-o altă cultură, într-o altă religie și văd o schimbare mare în urma unui drum. Și e ceva legat de o femeie. Da? Ceva legat de o femeie. Hai să clarificăm puțin lucrurile, să vedem puțin mai multe detalii vreau. Deci aici e clar că tu ai parte de succes. Chiar dacă sunt persoane care se bagă în relația voastră sau chiar dacă ai persoane
puțin invidioase în jurul tău. Văd aici că ție ți este teamă de această schimbare. Văd o persoană obosită, o persoană care dorește să se odihnească și văd pe cineva căruia este teamă de viitor. Cuiva este teamă în legătură poate cu această distanță, văd aici. Dar uite, dacă ești o persoană singură, undeva la o vreme de seară, într-un moment în care tu vei simți că nu mai poți, vei simți că nu mai poți continua și că nu mai apare nimeni, fix atunci vei avea o surpriză. Uite, cineva vine către tine, cineva îți oferă o cupă a iubirii, o invitație, o relație. Dacă ești într-o relație, persoana asta se gândește de mult timp să se rupă, să închidă ceva ce nu mai funcționează în viața lui sau în viața ei. Dar văd pace, văd liniște pentru inima ta, asta e clar. Văd pace și foarte frumoasă combinație, un echilibru între spirit și materie. Văd faptul că în următoarea perioadă tu vei reuși să ai parte de liniște, de pace, reușești să-ți vindeci o problemă, da, pentru unii, iar pentru alții văd aici faptul că te vei aprecia mai mult. Te vei aprecia mai mult, îți vei găsi liniștea. Pentru că aici e ceva ce nu-ți place ție. Interesant. O să mai iau și o carte din acest oracol, să vedem ce trebuie să știi. Ultimul mesaj. Uite, a ieșit o persoană importantă, cineva care se află la drum de tine, sau poate să fie o persoană care face drumuri în egală măsură și mai văd faptul că cineva vrea să plece, cineva vrea să se mute. Da? Tot îmi iese acest aspect legat de drumuri. Deci o bucurie aici văd legată de un drum. Iar dacă ești femeie, să știi că ai un bărbat foarte important în viața ta care va schimba destul de mult lucrurile. Un ultim mesaj voi cere. Da, deci pentru tine să știi că răsare soarele. Da, răsare soarele și uite, reușești, iar apare ideea de mutare, de drum. Deci lucrurile aici încep să funcționeze. Se clarifică situația. Văd o femeie mai în vârstă, una mai tânără. Văd aici o bucurie, poate ești tu și altcineva, da? Foarte interesant. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Te iubesc, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Sper că ți-au fost de folos informațiile și te aștept cu drag la un alt număr dacă dorești să mai vizionezi sau la o altă citire. Foarte frumoasă această citire, extrem de profundă, intensă. Hai să vedem pentru cei de la numărul 2. Ce trebuie să știți voi? Bine ați revenit, cei care ați ales cristalul albastru, numărul 2. Hai să vedem ce trebuie să știi. Voi extrage câteva mesaje din acest oracol. Ce vrea Universul să-ți transmită în acest moment? Și a ieșit deja prima carte. Văd că tu în momentul de față te afli într-o perioadă de stabilitate, ți-ai găsit locul, ți-ai găsit sufletul, poate chiar e o relație serioasă în care ești. Dacă ești o persoană singură, știi deja ce vrei, te-ai stabilit deja într-un loc, ai deja niște principii de viață, deja știi ce vrei în această situație. Te simți foarte bine acolo unde ești tu.
Ești într-o perioadă de creștere în egală măsură, da? Și văd de asemenea că urmează pentru tine foarte rapid o perioadă de transformare. E ca și cum treci printr-un alt anotimp a vieții tale. Vei reuși aici, se vede, să urci undeva sus. Vei reuși să transformi ceva în viața ta. Poate e vorba de o relație, da? Poate e vorba de faptul că ceva nu îți place, da? Poate e ceva legat de o femeie mai în vârstă sau de o depresie, de o supărare. Pentru unii simt aici că e ca și cum sunteți supărați pentru că nimic nu se mai întâmplă, da? Urmează o transformare, urmează o închidere a acestei etape. Hai să vedem despre ce este vorba. Wow! Clar, a ieșit aici un mesaj, da, care vorbește despre libertate, despre acțiune. Avem un cal. Calul este ursitor. Deci aici tu îți vei recăpăta libertatea. Simt că te afli poate într-un loc toxic, într-o situație toxică. Îți este greu să te desprinzi de acolo, dar vine cineva și te ajută. Sau chiar tu vei avea curajul să iei decizia, să faci acea transformare în viața ta. Ultimul mesaj pentru tine este o surpriză, un mesaj pe care tu nu l-ai deschis. Este o vorbă pe care cineva ți-a spus-o și tu nu ai luat-o în considerare. Da? Tu vei avea parte de o surpriză în momentul în care te vei elibera din această situație. E ceva, e interesant că se leagă oarecum de previziunile de la numărul 1. E tot ceva legat de un drum, doar că e un drum mai stabil. Sau e ceva legat de o mașină pentru unii. Uite, la baza pachetului ai un păun care reprezintă sănătate, da? Care reprezintă o persoană care urmează să nască un copil. Cine știe? Devii mamă, tată, bunic, mătușă, unchi, da? Pentru alții, bineînțeles că e vorba de un proiect foarte mare, văd aici, pe care tu vrei să-l pui în desfășurare și parcă nu ai curajul necesar în momentul de față. Vreau să vedem ce reprezintă această transformare, pentru că de aici totul se va schimba în viața ta. Ce reprezintă această transformare? Ce trebuie să știi tu? Această transformare, uite, a ieșit cartea Vărsătorului, poate avea legătură cu astfel de persoană, dar și cu faptul că ar fi bine să fii autentic, să fii sincer, să te arăți lumii fix așa cum ești tu sau să îți expui părerea în problema pe care tu o ai. Da? Uite, turnul, aici e clar că pentru unii e vorba de niște evenimente care nu țin de voi. Turnul vine cu o rupere, cu o despărțire. Poate vine cu acel moment în care ai curajul să faci schimbarea, ai curajul să faci ceea ce simți tu și poate chiar să nu te mai intereseze atât de mult de persoanele din jurul tău. Mai văd aici că e ceva legat de un bărbat, e cineva care se află într-un compromis, adică ori se află la un loc de muncă unde nu se simte bine, ori se află într-o înțelegere cu un prieten sau cu cineva din familie care îi aduce multe probleme și multă suferință. Ei, povestea asta se rupe aici. Mai văd o legătură cu niște zodii de foc. Leu, berbec, săgetător. Ia să mai vedem. Tu nu vei conștientiza când se vor întâmpla lucrurile astea. Luna, o legătură cu un rac, cu un scorpion, poate chiar o femeie poate avea un rol important aici, dar pe de altă parte văd că sunt niște lucruri pe care tu nu le vei vedea sau poate sunt lucruri pe care tu nu le știi și acum le vei afla. Uite, mi-au ieșit 3 doamne, 3 femei, 3 instituții.
o împlinire foarte mare pentru tine, la nivel emoțional, la nivel practic, la nivel material. Deci o împlinire mare, mai ales dacă ești femeie. Hai să vedem ce e cu schimbarea asta. Uite, într-o vacanță se va produce schimbarea sau în preajma unui concediu. Fie că e vorba de tine, fie că e vorba de o persoană din jurul tău. Deci într-un astfel de moment. Poate să fie o schimbare legată de munca ta, deci de ceea ce tu faci în acest moment. Și uite, discutăm despre a lăsa în urmă niște reguli, de a lăsa în urmă niște blocaje în egală măsură. Vreau să văd surpriza, că sunt foarte curioasă. Wow, se pare că e o surpriză mare pentru tine. Hai să vedem. Surpriza vine din partea unui împărat, din partea unei persoane care se va impune, care va ști foarte bine ce dorește. Dar dacă ai întrebat de zona profesională, aici văd o avansare, o bucurie, văd faptul că ai ocazia să fii pe cont propriu într-o situație și văd roata destinului. Dacă ai legătură cu o persoană care trăiește după anumite reguli, dacă ai legătură cu o persoană ceva mai ciudată, ceva mai strictă, aici vei avea o surpriză din partea acestei persoane. Da? Hai să vedem acum și două cărți, așa cum am extras la numărul 1, două cărți din acest minunat oracol. Prima carte a ieșit, wow! Din nou, deci se repetă mesajul, nu cred. Cartea asta cu drumul a ieșit și la numărul 1. Aici e clar vorba, uite, de o călătorie undeva, de o schimbare, de o mutare împreună, dar dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva în urma unei călătorii sau în urma unui drum pe care îl faci în interes de muncă. Da? Uite, se accentuează acest mesaj cu două case, două uși, două intrări, două oportunități. Hai să vedem aici, surpriză, că la surpriză mai vreau o carte pentru tine. Ok, surpriza este că această decizie va orienta foarte mult viața ta, îți vei găsi drumul, îți vei găsi sensul. Și văd aici o relație foarte stabilă, dacă ai întrebat de dragoste, cu romantism, cu iubire. Dacă ai întrebat de zona profesională, văd aici un succes mare și că o decizie a unui șef sau chiar decizia ta de a merge pe cont propriu îți va schimba viața radical. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi sau la un alt număr. Îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Îți mulțumesc încă o dată că ai ales să vizionezi acest videoclip și nu uita să distribui aceste filmări, să recomanzi canalul unei persoane dragi ție. Sunt funcții gratuite pentru toți și așa mă poți ajuta în acest proiect. Eu îți mulțumesc de pe acum pentru faptul că distribui aceste videoclipuri, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.